Băi, în primul rând, mușat, trebuie să începem cu el. Ridică-te în picioare pe bancă. Te rogi ca să fac asta. Doamne, Doamne Dumnezeule, urcă-l pe mușat. Sfinții arhanghel din ceruri, poate dacă ar vrea mușat să se ridice în picioare pe canapea, să ne facă și nouă content de calitate. Vezi că au venit pompierii, mușat. Pe bune, te-ai ridicat, ai încălcat ISU, mușat, la schema asta, să știi. Ești prea hat, fii atent, mușat. Fii atent, îți dă 500 de lei amendă, fii atent, doamna. Vorbesc serios, nu glumesc. Pentru că ard, pantalonii pe mine. Da, mă, sunt pantaloni de bicicletă, ca să fie clar. Am explicat, am pantaloni de stofă și pantofi de piele cu șosete roșii în rucsac. Am fost la deci pantaloni premieră de stofă și pantofi de piele. La ce premieră ai fost? Am fost la premiera unui film moldovenesc, Carbon. Aseară, da. Carbon? Da. Dar de ce filmele moldovenești de să aibă de astea deprimante așa? Pentru că ai explicat, Carbon. Pentru că a întrebat un tip. Dar de ce ți se pare ție carbonul ca fiind un element chimic deprimant? Zi-mi un element chimic vesel, poftim. Litiu. Natriu. Litiu. Stronțiu, funny. Stronțiu e calma, baci-te stronțiu pe tine. Litiu mi se pare bun și pentru copil, dacă o să fac un băiat o să-i zic litiu. Ubininium. Astea sunt din astea noi, băgate după... Eu nu cred în astea noi. Eu cred că sunt tot alea vechi pe care le manevrează ăștia. Dar sunt ăștia care sunt pe stronțiu. Care sunt pe stronțiu. Ia uite-l, pe stronțiu. Da, problema e că ce formă are, e gaz, ce e... Bă, dacă vreți să știți că eu sunt pe zinc. Ești pe zinc? Da, eu sunt pe zinc. De când a venit pandemia? Nu am zinc la mine, vrei să vezi? Asta a fost pentru COVID, era, se zicea, cu zincul. Nu știu, am zinc, sunt pe zinc. Și merge cu zinc. Îți merge cu zincul? Ia, mai rar așa, că mi se pare că sunt prea puternic. Adică mi se pare că eu sunt peste zinc. Adică zincul primește zincul de la mine. Zincul ar trebui să-i amușat. Asta zic. Deci zincul, când intră în mine zincul, am senzația că el ia de la mine, nu eu. Dar de unde se scoate zincul? Din ce se scoate? Din munții Tatra. De unde se scoate? Din zincărie? De la zincărie, da. Din munții. Neilie de la zincărie. Dorim cu prilejul acestei pauze să mulțumim Inimicii Trust pentru că ne găzduiesc din nou și ne susțin și sunt prietenii noștri. Ierilor. Da. Sunt două doamne. Da, bineînțeles, e important să mulțumim. Este o meserie extrem de dificilă și prost remunerată. Păi nu, dar să fie unii care chiar mulțumesc. Domnule, chiar să fie angajat pentru că oamenii totuși nu mulțumesc suficient, n-ai senzația asta? Nu știu, mă, nu ți-a zis. A să fie cineva care mulțumește? Da, mă, plătești pe unul. Domnule, trebuie să-i mulțumesc cui? Aia. Și plătești la unul. Deci e o firmă de mulțumit. Și te sună. Alo, vă sunt din partea firmei Happy Fish și vă mulțumim pentru că ne-ați ajutat la, nu știu ce, la montarea aerului condiționat, înțelegi? Și nu mai trebuie să dai tu telefon. Băi, și plătești. Mie mi-ar plăcea, frate. Uite, de exemplu, da. Banca care mă sună tot timpul să îmi bage credite sau să îmi spună că s-a scumpit ceva sau așa. Bă, mi-ar plăcea să odată să sune, bă, Tudorică, bă, chiar îți mulțumesc, frățioare. Deci chiar ești un client ok, ți-a intrat salariul iar la timp, ești ok, mă, Tudorică. Asta te-a sunat să zic că ești ok. Vorbesc serios, de deci nu m-ar bucura. Păi da, deci ne lansăm în meseria de mulțumit. Firma de mulțumiri. Da, firma de mulțumiri. De mulțumiri. Mulțumiri de inimă. Chiar cum se numește o firmă de mulțumiri? Nici nu e rău SRL. Deci eu exact așa. Sănătate numai bine SRL. Da. Da. Vă urez ok SRL. Am venit cu știri. Sau mă rog, cu subiecte. Subiecte, nu știri. Subiecte. Eu aveam, tocmai voiam să spun că în cartierul ăla de la Măgurele, unde are Boier Bibescu studio, mă tot văd cu el acum în zilele astea. Lumea, vreau să zic, că pe stradă se salută, dar foarte casual. N-am auzit pe nimeni să se salute politicos sau non-agresiv. Deci toate saluturile sunt jurături, din ce am observat, dar cu bucurie. Adică e livrat. E în zona asta de sud, se practică. Da. Este exact așa. O fupă măta, sănătate. Bine, copii, bine. O fupă măta, sănătate. Este, mi se... Auzi, dar simt nevoia să întreb. Boier Bibescu ăsta e vreo rudă ceva cu familia Bibescu? Absolut deloc. M-am gândit să întreb, cine știe.
Da, absolut. Dar mai există Bibescu? Adică mai există familia Bibescu undeva? Or mai fi, nu știu. Adică Bibescu ăla mic, dacă vreau să, dacă vrem să-l contactăm, să ne întâlnim cu el. Bă, ar trebui... Bibescu ăla bătrân, mai, ăla nu mai trăiește, Bibescu. Dacă vrei cu Mavrocordat, poți să te lipesc. Că Mavrocordat ăla mic e vecinul meu. Cu ăla poți să te lipesc. Dar cu Bibescu nu știu. Dar familia lui Romeo, fantastic, au fost angajați la Bibescu. Eu au fost. Ce făceau? Erau țigani de mătase, lăutari, muzicieni. Și te angajează să dai că... Da, aveau grijă. Cum arată și o zi de lucru? Păi nu știu, asta... Romeo ai grijă de cal când la acordeon, dansează ursul, adică asta este programul unui... faci un duci. Bă, asta a fost echitație. Bă, dar să știi că nu e direcția bună de glume, pentru bă, că s-a suferit mult pe treaba asta. Băi, sincer, da, bă, știu că s-a suferit. Dar eu chiar fac un serial acum despre asta și chiar e, băi, dureros. Nu glumesc, fac un serial despre sclavia romilor și băi. La nivel de expertiză, am luat contact fără să vreau cu zona asta ecvestră de echitație. De ce fără să vreau? Niște cai la tine acasă? Nu, adică nu am vrut. Mă stăteam în curte, îmi beau un cafea și m-am trezit cu niște sunt marmuse. Casa mea este în calea migrației de cai sălbatici și trec tot timpul că pe acolo e drumul lor. Casa ta e un cântec cu acorduri ample? Așa. Ce vreau să zic e că experții cei mai buni în ale calului, ca să spun așa, sunt... Te întrece la gramatică. Ca rândii române, cursul scurt. Cascadorii și geambași. Ăștia sunt cele două categorii care au cea mai multă experiență și sau un overlap de cele două, care sau cascadori plus geambași combinat. Cascador, geambași. Dar ăștia sunt, adică dacă vrei să faci lucruri pe lumea asta cu cai, acolo e locul. Revenind la... Este ca și cum ai spune samurai cămătar. Deci cascador. Aș vrea să discutăm că se leagă și asta cu mincii și cu livratul, cu faptul că îi găsiți și pe Glovo și pe Taz și pe serviciul ăsta de livrare. Vreau să vorbesc despre... Ce se leagă cu serviciul de livrare? Livrează mici pe cai? Nu, livrează mici pe... Bă, să mici de cal. Pe Black Beauty și... Da, asta da. Ar fi cea mai mare șmecher. Deci, mici pe cal? Bă, să livrezi mici pe cal, bă. Dacă secundă. Chiar vrei să faci hipstereală. Păi, nu știi că era legenda cu... Maghiarii care veneau călărind și puneau carnea sub șa. Știi că asta era principala acuzație, ironie la adresa ungurilor. Ce te uiți așa? Nu știi? Ba da, dar n-am crezut niciodată povestea asta. Dar este adevărat. Păi mă, pur și simplu, uite, făceau... E deci, cât se poate de adevărat. E adevărat, dar în sensul în care tasau carnea, o pregăteau pentru preparare. E foarte logic. L-o să dai cu ciocănel, dacă ai de mers 40 de kilometri, de aici să zicem... Vrei să mergi la un festival... medieval. Chiar erau festivaluri medievale. Medieval la care se ajunge pe cal. Era, păi da, îți dai seama că la electric casă înainte se mergea cu calul. Era festival medieval în timpul medievale, crezi că așa se numea? Exact, da. Sigur că era festivalul medieval, fiind acum, adică era, domnule, festivalul fiind în perioada medievală. Barbulăutarul Sound System erau, da. Bă, da, ei știau că sunt în perioada medievală? Nu. Asta e interesant, în ce perioadă trăiau? În cea mai bună, cea mai bună perioadă a vieților, la fel ca și noi acum. Dar ei cum o denumeau? Adică noi acum, noi suntem în perioada modernă, nu? Dar din ce punct de vedere? Crezi că a existat argumentul, frate, nu-ți mai bați femeia acum decât de două ori pe săptămână, că suntem în evul mediu și noi... Nu mai suntem în epoca primitivă. Nu mai suntem în epoca primitivă, bătaie zilnic. Acum, băi, suntem în evul mediu. Dar chiar, adică noi vom rămâne în epoca modernă? Adică peste 2000 de ani, noi ce vom fi? Adică iar vom fi din nou medievali? Nu. Păi nu, serios, peste 3000 de ani, când o să copiii care să meargă la școală, urmașilor tăi, să zic așa, și a lui Gicu. Când, dinastia mușatinilor o să când fie. Când o să meargă la școală, la manual de istorie, în anul 2023 s-a realizat un podcast în perioada medievală. Cum o să fie? Sau în perioada modernă? Cum o să zică de Happy Fish? Epoca... Ce epocă vom fi noi peste 3000 de ani? Epoca medievală sau... Da, mă, dar o să fie evul mediu digital. Mie mi se pare... să fie. Mie evul mediu ăsta și ca să facă diferența mie mi se pare o perioadă de tranziție pentru umanitate. Suntem ca un transexual... Pe la jumate, așa.
Adică încă nu încă n-am tranziționat complet la știi, la partea înaltă. La mateme greșit. Suntem mid transition acum. Așa și mi se eu pare. Sunt cam la jumătate suntem pre-op. Suntem pre-op, suntem un transexual pre-op, boss. Asta e lumea de acum. Transexual pre-op. Vreau să ne închidă emisiunea. Cineva, trebuie să mai dăm un pic așa mai tare că suntem aici la mijloc să vadă lumea. Tot dai în diferite categorii sociale. Dar nu dau, ce categorii sociale dau? Băi, încep vreau să... Vreau audiență, ce? Îi face dragul audiență, eu nu cred. În ce categorie? Nu cred. Chiar mă gândeam, stăteam acasă. Și data trecută a zis ceva care nu era bine? Da. Dar am scos aia. Atunci vorbim degeaba. Bă, da... Ce vreau să te rog? Nu că le scoat. Ești prietenul meu, ești fratele meu, știi că te iubesc, te rog. Așa. Te-ai gândit, uitându-te la ultimele 3 LCN-uri, așa, că ar fi ca să te apuci din nou de băut? Adică... Bă, aseară ziceam, eram la Magic the Gathering și le ziceam, bă, eu cred că o să mă reapuc de but. Nu pentru mine, mă, dar pentru cine? Lumea asta din jur, pentru aia, știi? Adică nu pentru mine, pentru oameni. E nu-i păcat de lumea asta care s-a strâns aici. Bă, aș prefera să nu. Dar asta e, putem scoatem chestia asta. Nu e problemă. Nu e problemă. Atunci, aș prefera să, adică facem... N-a fost o problemă, adică nu eram de genul să dau drumul la aragaj să adorm. Adică nu eram la nivelul să las copilul în mașină zile, adică de alea, nu se... Oricum, am văzut că în perioada de vară... Băi, vreau să întreb ceva. În perioada de vară și în medii cu multă căldură, așa, se întâmplă mai multă criminalitate... decât când e mai răcoare, cred că statistic, da, nu? Statistic, da. Statistic, da. Țin minte din perioada în care băgam stagiul la Amina Minovici, da. Statistic, da, bus. Adică, dincolo de știri, că au fost foarte multe știri violente în ultimul timp. E și mai ușor să dai cu cuțitul, că n-ai multe haine pe tine, așa. Știrile mele violente preferate din ultima săptămână. Intră mai ușor. Eu aș marketa Gore-Tex-ul așa aș marketa Gore-Tex-ul în Rahova. Mamă, îți dai seama că unul care stă la pușcărie și zice, Doamne, dacă avea la costum de schi, nu eram aici acum. Dacă prindeam pe toamnă, iarnă, scăpam, dracu, nu făceam, l-am înjunghiat, avea slip pe el, n-avea nimic. Uite că am putea întreba. Ai văzut de ăla care și-a omorât un vecin bad mort fiind... Și el după aia când s-a trezit a zis că a creșit, că vrea să-l omoare pe frasul și l-a omorât pe unul. Vă zic, topul știrilor violente preferate de săptămâna asta. Ăsta, baba care a angajat un asasin plătit să omoare un polițist, o babă de 83 de ani. De unde? Cred că din zona din spațiu fost sovietic s-a întâmplat. Ia stai așa. Cum mă, deci o cetățeancă la vârsta a treia a angajat un... Asasin plătit, de ce te uiți cu fascinație la mine, Dragoș? Adică nu e ca și cum nu înțeleg, Tudor, da? Până caută Tudor, mă uit fascinat la următoarea treabă. Ai pe mână o pată care seamănă cu pata pe care o au fetele, prietene de motocicliști, știi? Da, problema, nu tram stamp. Problema fetelor care merg cu motocicleta și nu-și dau seama... Rusia, normal. Planul diabol... Zi. Toba de la motocicletă e fierbinte, nu mai știu cum e acum, dar așa era înainte. Yes. Și ele nu, pentru că toba nu-și schimbă culoarea, nu e roșu incandescent. De pata și toate, asta vorbești? Așa, și mă gândeam acum, cum ai reușit să stai cu mâna pe tobă, făceai 69 pe motocicletă, adică dacă tu ai pus mâna pe tobă. Că... Eram împreună. O pensionară de 81 de ani din orașul Krasnodar, din Rusia, a ajuns în ales preventiv pentru tentativă de omor. Suspecta l-a căutat pe autorul crimei prin intermediul unor cunoscuți condamnați anterior cu relații în lumea interlopă. Deci, 10.270 de euro a promis ca recompensă. Dar foarte specifică suma, adică 270 de euro, ce e? Taxa de timbru? I-a dat doar rublă, deci, de ruble, deci i-a promis 1.000.000 de ruble și i-a dat 25.000 de ruble. Deci, i-a promis 10.000 de euro și i-a dat 173, probabil. Băi, șmecheră. S-a înțeles. Scuze-mă, deci... Bă, dar la asasin, o parte din banul nu se dă înainte sau după? Normal că înainte, jumătate ar fi. Păi cam tu așa se dă, da. Arbuna pentru crimă, cam așa e. La asasin... Da, la bă, dar teoretic la asasin trebuie să... Dar unde sunt regulile astea? Că ar trebui să fie totuși niște reguli pe care dacă nu le respecti,
Regula asasinat.ro. Păi da, păi asta, cine nu, a stabilit? Nu, ghișeul asasinilor.ro. Este acolo găsești. Dar știi că... Mierlin pentru tine.ro. Dar eu cred că poți să te duci să reclami că ai fost înșelat dacă nu ți-ai primit banii la un asasinat neplătit. Din câte doar știu la eu. Nu. Nu mă, poți să te duci să zici că ai fost înșelat. Doar la, la protecția, la protecția asasinilor. La serviciul de protecție a asasinilor. Mai am. Voi știați că există un telescaun în Iași care trece printr-o, care urcă un delușor, trece printr-o pă. Telescaun în Iași? Da, eu credeam că zici telescaun în Iad. Dar care e problema? Nu funcționează de 7 ani, nu poți să vezi nimic din el, a costat 1,5 milioane de euro. Și, nu, dar soluția primăriei Iași mi s-a părut bună. Au zis că nu-i problemă, că o să construiască un parc acvatic. Știi? Nu-i problemă, domne, că avem la ce să-l folosim. Facem acum un parc ce? De ce? De ce te-ar ajuta? Adică urci cu telescaunul să te dai pe tobogan? Asta mi se pare lux? Mi se pare Arabia Saudită? Păi, merge, chiar e ok. Ca să nu mai urci pe, ca să te dai pe, chiar are logic. Ca să nu urci ca țăranul pe scări. Păi nu, pe ca toți sărmanii. Păi nu știi când era coada la aquaparcurile alea de să dau oamenii colacele. Ca țeși gura ta, am făcut boală de piele tot grupul, să mă, a fost 10 oameni, 8 ce am trecuși de exeme și ciuperci. Era apa, deci era ăla de acolo cel mai infect, nu știu dacă mai există, era ăla de la aeroport de acolo, vis-a-vis de aeroport. Ăla a fost, cred că, primul de pe lângă București și avea, dincolo, nu vă gândiți terme de astea nebunilor, nu vorbesc de anul 2001, nu vă gândiți ceva la de-astea. Ceva frumos era. Deci avea pe jos mochetă de aia care se pune în grădină, de aia verde, știi mocheta aia de exterior, care se îmbibase cu apă. Și era, băltea în continuu, deci mergeai pe de-asta, băltitoare, călduț, așa, peste tot. Și era zgomotul. Da. Zgomotul dragostei? Da, zgomotul 69 pe motocicletă. Dar și, nu știu ce, dar am o problemă, că chiar îmi pot imagina pe Gicu făcând 69 pe motocicletă și punând mânda pe tobă. Deci e foarte ciudat. Nu-mi pot reprima imaginea asta. Asta cu 69 pe motocicletă mă face să mă gândesc la clovnerii sexuale. Și vreau să deschid acest subiect. Există o anumită categorie de oameni. Avem și un prieten care e din un specialist, așa. Din rândul, n-ai cunoscut oameni de ăștia care le place să facă clovnerii? Adică efectiv, nu știu, să facă caterii, să asocieze sexul cu Caterinca. A, la sex? La sex. Da, mă, clovnerii. La sex, frate. Dar ce fac? Nu știu, e important, deci avem un prieten din nou, nu o să-i dau numele, dar așa. Pe care știm cu toții. Nu știu, cu toții. Nu. Da, o să zic după aia, care zicea că pentru el important e, domnule, când fuți important, așa vezi. Bă, important când fuți e să faci caterincă, domnule. Și eu mă gândeam, bă, pentru mine nu e chiar cel mai important lucru pentru să fac. Strici, la mine faci... de cele mai multe ori, conform postelor partenere, actul sexual în sine e o caterincă. Adică, asta, deci, să dublu penetrăm, că e mai caterincă, hai. Cum să... Cum adică să dublu penetrăm? Să dublu penetrăm. Cu cine? Cu două persoane, teoretic, trebuie. Păi asta e clovnerie la tine? Asta zice el, asta zice el că e caterincă. Nu că e caterincă, nu, el asta zice că e caterincă, că îl distrează. Băi, băieți, veniți puțin, că sunt prietena mea. Hai să fie o distracție aici, toată lumea. Da, că trebuie să râzi, asta e, că asta zice. Și am mai cunoscut, unul care tot așa, făcea glume. Făcea și veneau alți prieteni și făceau dragoste. Da, nu, show nu, și ăștia toți sunt cu oala. Cu ce? Oală se numește. Tot din rândul acestor saltimbanci sexuale, adică am aflat. Ar fi... Oală înseamnă toată lumea la grămadă, sex la grămadă. Oală se numește. Deci pata asta pe mână o am de la gătit. De la oală. Da. Te-ai ars la oală. Literalmente m-am ars la oală. Este marginea... e de la ulei încins, la modul cel mai serios. Doar că sunt trei. Sunt atât de prost că m-am ars de 3 ori aproape în același loc. Dar știi că asta arată condiția slăbuță a creierului, pentru că poți citi în cartea despre durere, Alexandru Babeș. Durerea are un rol foarte important, adică durerea e foarte bună pentru om, pentru că te educă să nu mai pui
bucata de carne pe oala încinsă. Se pare că nu s-a înțeles. Nu, a sărit, încă. Nu. A adică fost... totuși, odată... Băi, ăsta e rolul durerii. Te-a durut? Uai. Iată. Deci așa. Trei ori. Gicu, cred că avem probleme. Da, dar și tu știi oameni care din zona asta de... de oale? Nu, de zi, panoramă... sexual. Normal, n-am povestit. Da, frate, dar eu nu înțeleg, eu la mine șerpărie, eu pot să Brăila. Eu pot să fac Caterinca de aproape orice pe lumea asta, nu știu, dar acolo. Și eu, da, și partenera ta poate să accepte Caterinca? Nu, dar tocmai asta zic, bă, în situație este un criteriu de selecție. În situația aia îmi place să mă iau un pic în serios, știi ce zic, adică nu pot. Te vrei la cravată sau cum? Dar nu pot să să-i fac fețe, știi? Știi? S-a cerut nimeni. Deci tu îți dai seama cum ar fi să pui baby. Ti ce dai la buci? Nu, să știi că o tipă care ar accepta așa ceva... A zis, scoți o monedă de după ureche, știi? Deci, ia uite, asta era cartea ta. Deci o tipă care ar accepta așa ceva mi s-ar părea foarte deșteaptă. Adică ți s-ar părea nasol ca ea să fie ok? Adevărul că da, adică la mine e un criteriu de selecție. Scuzați-mă dacă ar accepta, adică chiar ar fi, dacă nu s-ar supăra, da, chiar ar fi. Tu îți dai seama cum ar fi. Data viitoare mi-o pune așa. Nu, dacă e tot să o scoți, o scoți din fund acum, ce să scoți pe urechii. Hop! Vai, Doamne, da. Așa, hai să vedem ce subiecte mai sunt. Băi, am eu, știi că... Replica o... care... Așa, zic, da. De fapt, nu vreau să povestesc asta. Continuăm. Băi, aerul condiționat îți face rău, mit sau adevăr? Pe bune. Clar. Clar, da, îți face rău sau... Nu, serios, acum. Nu, eu zic clar la mit sau adevăr. Deci, clar, tu zici că îți face rău, sigur. Băi, pula, nu știu, mă, nu-mi dau seama. Tu ce zici? Face rău la ochi. La ochi? N-am crezut, ți-a... dovedit e de mai multe ori. Dar nu e posibil să ai tu o malachie la ochi și ăla doar să-ți o agite, să-ți o zgândere? Deci nu e bun aerul condiționat. Băi, ești malachist? Denis, tu ești sigur, zici că face rău aerul condiționat, nu? Emily, face rău? Nu? Nu. Deci e cam împărțită lumea așa. Băi, nu, vorba e că e un rău necesar aerul condiționat, adică... Băi, foarte bun aerul condiționat, dar să nu-ți dea în ochi. Era de la mașină, e foarte rău, așa e. Suntem foarte sunt foarte mulți oameni foarte aer condiționat, foarte anti aer condiționat în România. Băi, eu nu sunt anti aer condiționat pentru că și la mașină, singura șmecherie este că românii sunt și necați, bă, când dau drumul la aer condiționat, dau pe low și tare în pula mea. 16 maxim. Da, dacă afară sunt 34 de grade, ei dau pe 16. Și că fizic nu se poate, adică da. La un dat nu mai face față, deci paralizezi, pula mea. Adică răcoarea care, pe care o ai tu în interior trebuie scoasă să formă de căldură afară. Adică e o chestie de fizică. Și la un moment dat nu mai poate. Adică nu mai poate mașina să facă față. Adică dacă e turbo din ala cum e. Am fost la cineva acasă, avea un aer condiționat care mergea până la 11 grade, bro. A, frigider. Bă, deci dacă afară 34 de grade și tu spui aerul la 31 sau... Știu că pare aberant ce zic acum. Stai, deci afară câte grade sunt? Dacă sunt 34 afară și tu ți-l pui la 31, așa. Hai să zicem la 30. Așa. Pe putere medie. Așa. Crede-mă că te răcorești, ești brici. La 31 să-l pui? Ascultă ce zic eu. Bă, eu zic că dacă afară sunt 37 și pui aerul la 52, când ieși afară după aia să mori, e viață. E o tehnică și asta, adică nu e aia cu ceaiul fierbinte, știu. Da. Aia cu ceaiul fierbinte. E adevărată? E adevărată, bus. Aia chiar e adevărată. Băi, cred că dacă se bea în deșert acolo de nu știu cât timp. Tu mai ții minte mușata cu câțiva ani că noi efectiv am băut ceai fierbinte? Intrasem în zona asta acum vreo 10 ani? Fac și acum. Că baie fierbinte, ceai fierbinte este extraordinar de bun pentru căldură. Este, intri în un proces de reverse cu temperatura de afară și e foarte bine. E cea mai bună răcorire. Îmi place că trece lume, trec pompiere, că se vede că se întâmplă aici lucruri. Da, mă, fix despre asta e vorba. E frumos. Dar băi, eu vreau să vorbesc cu voi despre treaba cu imigranții. Nu vorbesc serios, că e o treabă și pentru România, treaba cu imigranții. Dar nu vreau despre Franța. Că de clovnerii sexuale. La aia cu Franța nu mă pronunț, bă, nu sunt de acolo, nu mă bag, am o părere, dar pot să mi-o bag în anus, pentru că oricum n-am nicio treabă, că nu stau acolo, n-am treabă, știi? Dans le rect.
Dar în România am văzut că există un curent ăsta foarte, foarte anti, știi? Mamă, uite, au venit, o să ne fac. Aici e nasul, să nu te tragă curentul anti. O să ne facă, au venit, ia uite-i. Ați auzit poziția asta? E normal că asta e principala teză a partidelor extremiste de genul ăsta. Vin în coaie, păi stai mă, o să ne facă, atunci ia tu boschiozdanul ăsta de Globo, dacă ești așa de îngrijorat, du-te, livrează mâncarea, ia pune mâna pe această lopată. Pe schele, sus, când ne bată. Exact, dacă e așa nasol. Sau nu mai faci nimic, efectiv, tăiem toate serviciile, mâncăm napi. Sau eu am altă sugestie. Ia vino la timp la muncă. Lasă până la lua ghiozdanul în spate. La serviciul ăla pe care îl ai. Ia vină la muncă. Vezi cu Tudor. Nu știu. A, bine. Nu știu că azi a întârziat el. Nu știu, nu știu ce să... Nu am întârziat, boss. Ai zis că la 11 și un sfert să dărec. N-a zis, boss, niciodată. A fost el 11, la 11 și un sfert. La 11 și... Iar 10.30. Vrei să ne uităm pe grup? N-are mă cum să fie 11 și un sfert. 10.30 niciodată. Și după aia voi la 11. Ia să ne uităm pe grup. Ne uităm? Că ne-ți dorești foarte mult ceva, ți se pare că s-a întâmplat. Am mai întâlnit chestia asta. Manifesti? Adevărul? Da. Deci în capul tău devine... Bă, chiar ești convins, adică ai putea pune pariu. Vi s-a întâmplat treaba asta? Să-ți dorești ceva așa de mult încât chiar să crezi în chestia aia, chiar dacă nu e adevărată? Mi s-a întâmplat. Adică să te minți? Da. Pe principiu nu e minciună dacă tu crezi? Da. Păi nu mai e minciună. Da, așa și e, de fapt. Dacă tu crezi îndeajuns, de mult nu mai e minciună. Dar zic cu imigranții ce voiai să spui. Asta? Bă, e România o țară care are problema imigranților? Serios acum. Bă, nu are. Foarte serios. Dar cred că este o țară care trebuie să definească niște politici de integrare și cred că cam acum e momentul. Noi suntem cumva în faza în care au fost țările astea, care unele dintre ele au reușit să integreze din punctul meu de vedere, cu succes imigranții, gen Austria, care are o populație și un procent enorm de imigranți, dar care sunt foarte bine integrați, și țări care au eșuat în a face asta, gen Franța. Da, să știi că dar nu e ca și cum nu avem un exemplu. Acolo. Ce anume? E o presiune în Austria pentru integrare, adică atenție. E o presiune pentru integrare, nu e ca și cum nu avem un exemplu foarte clar la noi în familie de om care, ca să devină cetățean austriac, a trebuit să renunțe la cetățenie română. Da, o presiune psihică asupra emigranților, că să știi că nu e așa de, nu e atât de funny pe cât pare. Păi da, până la urmă, decizia de unde merg eu la schi, ca să zic așa, satul. Da, e o pizzerie turcească, acolo singura care funcționează când sunt sărbători legale, că acolo la 5 oricum închid tot. Deci nu se închide la 5. Aia sunt singurii care sunt deschiși până la 10 de Crăciun, de anul nou. Așa zi. Și băi, le era frică să vorbească în engleză, numai germană. Deci făceam tu pizza, a? Zvai, a, zvai. Pleacă bă de aici, nu știi 1, 2, 3, 4, 5, da, știi orice băiat. Cumva la nivel, stai mă, 1, 2, 3, 4, 5. Și se ferește să vorbească în engleză. Băi, lasă naibii, că știe de pe WhatsApp. Dar stai un pic, dar cumva la nivel logic, dacă vrei cu integrarea unor oameni care ei aleg de bună voie să se stabilească într-o țară, nu trebuie să existe... Totuși să existe o integrare reală, adică să meargă la școli respective, să vorbească limba, să adopte normal cultura. Păi... Da, dar eu spaima acolo, îți spun, deci cei doi turcaleți care făceau pizza aia foarte bună, doar în germană vorbeau, măi, pe bune! Voi cauți un caz cum e panorama de tovarăș al nostru Miloș, care a venit din Iugoslavia cu 100 de ani și nici acum nu vorbește română, că eu primul lucru pe care îl spun de câte ori mă întâlnesc cu el. Adam. Că m-am întâlnit, bă Miloș, dar română începi și tu să vorbești, că înțelege, e foarte ciudat. Da, mă, cum ăla stă de 30 de ani, boss, în țară și nu știe să vorbească românești? Ca lume. Oricum e clar că nici varianta îi lăsăm cumva acolo în comunitățile lor și o să fie bine, o să meargă bine. Nu facem nimica. Bă, ce-i drept, noi voiam nu facem nimica și sperăm să fie cât mai bine. Cam asta mi s-a părut că e... Noi voiam în Viena să ne ducem în cartierul ăla care am înțeles că e de imigranți. Dar n-am mai avut noi timp, dar trebuie să ne ducem acolo să vedem da, exact. Da, ideea este că acolo, deci,
trebuie să dai niște examene de limbă, trebuie să dovedești că faci parte pe mod activ din cultura aia. Nu că ai venit tu și ai zis gata, aici în, în zona asta, în cartierul ăsta, o să vorbim limba română, știi, mă duc eu în, știi, în Spania și gata, aici se vorbește română, vreau școală în română, nu vreau să trebuiască să învăț limba, nu vreau să trebuiască să nimica asta, adică nici așa nu e tocmai în regulă. Uite, alt obiectiv turistic. Stai, taximetristul clasic indian din New York, ăla ce, ăla este foarte bine integrat. Reprezintă? Ăla este foarte bine integrat. Engleză. Cum adică nu vorbește engleză? E clasic că nu înțelege, vorbește. Băi, vorbește mai suficient de mult cât să-și facă treaba. Adică poate să înțeleagă cu un newyorkez care vorbește indiană. Problema treaba este că n-ai cum, adică dacă nu adoptă parte din cultură, obiceiuri și moduri de funcționare ale societății în care s-a dus, omul ăla nu va putea participa și generațiile din punctul ăla încolo nu vor putea participa la societatea respectivă. În categorie imigrant. Că n-ai cum. În categorie imigrant e și cetățeanul care e din Brăila, dar l-a trântit viața la București? Adică tot la imigranți intră și ăștia? Te simți integrat, mușat? Aproape, nu complet. Încă lucrez la adică ai văzut integrare. Și tu, ai văzut vrei și tu, să te integrezi eu pe undeva? Ai văzut și tu, frate, filipinezul pe care l-am cunoscut când am fost la Magic, cu care am fost și în Cehia? Era prima generație născută în Austria. Bro, el era austriac. Dar ce era el? El filipinez. Filipinez, așa. Adică, ok, vorbea și limba aia, mâncau filipinește și așa mai departe. Dar să știi, da? Asta se vede și la noi. Dacă te duci în Colentina, copiii, prima generație de copii chinezi este, probabil, copii români. Ei sunt, arată a chinez, dar vorbesc românește. Se joacă cu toți copiii din fața blocului. În Colentina, copiii, știi că se joacă în fața blocului încă? Da. Și vorbesc tot română, sunt foarte bine integrați, să știi. În fața hangroului se joacă. Păi, da, nu râde, adică Colentina deja e un cartier chinezo-arab. În fața român. Magazinului de draperii. Nu, să știi că acolo asta Colentina, e Colentina e cel mai bun exemplu de integrare. Colentina, da, ți se pare cel mai cosmopolit? Da, e mult mai cosmopolit decât Nordului, de exemplu. Că acolo, dacă, tocmai, cred că sunt mult mai discriminanți cei din Nordului față de Colentina. Colentina vin și cartierul care în general primea... Da, expații din Nordul lui Zdeța, nu vorbesc română, păi e doar fix la banană. Expați, vorbesc de populațiile, păi nu, dar e un, locale. E o comparație nu foarte bună. Păi nu, sunt sigur că nu relaționează atât de bine cu imigranții cum relaționează cei din Colentina. Deci cred că e o diferență de mentalitate între Colentina și Nordului. În contextul mare, în care glumă. Colentina e mult mai avansată din punct de vedere, păi da, al toleranței, da, etnici, clar, interetnice. Serios. Da, fără discuție. Chiar mi se pare, tot așa, uite... Care e cartierul vostru preferat din București? Mă, trebuie să mă gândesc un pic. Lăsați în comenturi. Băi... Mai ales dacă nu sunteți din București. Eu, copilărind în Balta Albă, eu am în primul rând și o nostalgie vis-a-vis de cartierul ăla și în al doilea rând mi se pare și foarte bine poziționat că e între parcul 23 și Iore. E o populație destul de liniștită, sunt oameni destul de în regulă. Zona au baltă? Da. Au baltă? Albă. Nu e balta, nu e white supremacist, titulatura asta. Balta caucaziană. Da, balta caucaziană. Balta caucaziană, sunt din balta caucaziană. Ai subiecte mușat că eu mai am aici. Nu, eu am cu balta albă. Așa zic. Zic artil. Obor. Pentru diversitate, deci obor... Păi nu, obor, Colentina sunt aceeași ADN. Este serios. Extraordinar. Deci la obor poți să faci pe o rază de 5 km absolut orice. Adică... Să-i, ce înseamnă orice? Stai, sclavie umană! Nu există nicio lege. Să contactezi jonglerii sexuale, de toate poți să faci. Să contactezi trichineloză și HPV de cel mai multe ori din același loc. Să cumperi legume, fructe la un preț tot de acolo, tot de la HPV. Am cumpărat 4 avocado cu 5 lei dintre Taraba, dintr-un loc care era dispus în piața Oborbos, între Taraba cu pantaloni și Taraba cu cămășuțe. Da, e ca în Being John Malkovich, la Taraba 6,5, cum se oprea între etaje, așa e Taraba cu avocado. Apropo de HPV...
Da. Am avut următoarea experiență plăcută. Plăcută, să zic. Plăcută. Așa începe. Iar luăm un subiect care... HBV-ul începe cu o experiență plăcută. Nu putem să plângem. Am o contabilă foarte drăguță, așa, tinerică, dinamică, așa. Și în general vrea să mă ajute la sprințare, sprințare. Sprințare. Și la treburile contabilicești, ca la să treburile fie... contabil. Nu mă, vorbim doar de asta. Da, așa. Și la un dat m-a întrebat, nu mă spuneați dumneavoastră, aveți HPV? Vorbeam de... Te întreba contabila? Deci trebuia acum să... că tot am tăiat factura asta. Păi nu, nu râde. Trebuia să plăți. Sunt niște plăți pe care trebuie să le faci. Și era un final de lună, era foarte criză de timp și am zis, bă, dumneavoastră aveți HPV? Și mi s-a părut foarte ciudată întrebarea. Dar este. Nu. Și de fapt întrebase dacă am SPV, adică spațiu privat virtual. Pentru că nu cunoșteam termenul, nu înțelegeam de ce mă întreabă de HPV. Dar tu ai auzit HPV? Așa am auzit. De fapt era SPV, adică dacă ai... Dar mintea mea, pentru că nu cunoște, nu înțelegea, nu că nu știa, pentru că nu știam ceea ce eu n-am înțeles, mintea... Urechea n-a putut să percepă literele. Sexual perversion virus. Eu am înțeles ceea ce urechea mea știa. Dacă și ce e? Și ce e? Păi, am văzut un pic, nu glumesc. Prima dată n-a știut ce să răspund. Dacă eu... De ce trebuie să răspund? Și ce ai răspuns? Păi toată lumea are, doamnă, la un moment în viață cu toții trece prin asta până la urmă. Adică pe mine nicio... contabila, cea mai ciudată întrebare pe care mi-a pus-o contabila de la Slobozia a fost: nu, Andreescu, noastră puteți să împingeți 70 la piept? Asta a fost cea mai... De ce? Pentru că fisul face sport și... și vrea să-l compare, să vadă, da, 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 să exact, vadă adică cum nu stă. Știe, nu știe exact care-i treaba. Și fiul de 16 ani împinge 70 la piept. Păi e chiar gol la mare, chiar așa e. Că am citit, bă, niște articole. Vorbit. Am citit eram niște vorbit. Articole. Eram vorbit cu cineva, da. Cu cine ai vorbit? Cu cineva care are tovară și care are casă la Vama Veche. Și e gol și la Vamă, nu doar la Mamaia? E că la Mamă, eu am citit un articol despre Mamaia. E gol? Da. Bă, dar de ce oare? Noi ne ducem la Nevărsi mâine, uite, și cu Denis. Bine, acolo e lume, stai să... publicitar? Da, e o momentul... Să bag și eu cu ochii minți? Da, exact, ne ducem nu să faci... acum, să ai grijă de Vladone, te rog. Da, ochii minți. Dar de ce? Ce ai de gând să faci? Vladone la... A, nu am crezut că o să pățești tu ceva, de aia ai zici, să ai grijă de Vladone. Nu am crezut că Vladone... Credea că ai aflat, ești bolnav, să ai grijă de Vladone, mi-o să vină de la HPV-ul ăla. Da, stai să văd dacă pui. Niște nu mă să duce doar Vladone. Da, da, da. Doar Vladone cu gașcă. Vrei să am grijă să mănânce și el mâncare proaspătă? De pe sus. De pe sus. Dacă se poate mâncare de pe... Dacă aveți niște mâncare de pe sus. Da, mă, să-i dai de toate acolo, să aibă ce trebuie. Da, mă, să vedem de, exact cum e că... Dar de ce credeți că nu-i lumea la mare? Credeți că lumea efectiv s-a săturat, pur și simplu? Adică anii de barjocură până la urmă și-au spus cuvântul? Bă, într-un fel, da. Cine n-a ținut la calitatea acolo și și-au bătut joc efectiv, deci mâncarea aia în bat jocură, hamsiile în bat jocură, cartofii prăjiți pe hârtiuța aia care și costau mult. Bă, problema că e foarte plin în Bulgaria și asta nu e glumă. Deci mie mi se pare că la, bă, nu e glumă. La mama aia, frate, aia, treaba aia cu plaja, ce-a făcut cu plaja... A fost ultima mână de căcat aruncată peste sicriul, băgat în groapă, nu, acolo, la stațiunii Mamaia. Deci și gata, toată lumea a plecat. Dar știi că e și o bucată de impresie în chestia asta care degradează imaginea mentală a celui care merge acolo? Pentru că mărindu-se plaja, lumea pare mai rarefiată și ai senzația și tu când te duci, nu prea e lume și nu te mai duci nici tu. Că oamenii de obicei se duc și la înghesuială. Oamenii se duc unde se duc oamenii, păi da. Deci clar. Ce îmi spui tu mie acum este că mama e noua Vama Veche, te duci acolo că nu e lume. Băi, ar putea să fie. Ar putea să fie. Ar fi cea... Să-și pună corturile. Mama... Oricum până ajunge la tine să zică să dai jos cortul, durează 3 zile să vină poliția de la Constanța pe plaja aia. Dar, bă, eu am o problemă cu textura nisipului, sincer. Stai, pentru că este griblură de aia de construcții. Bă, asta, adică nu mai e nisip, practic. Nu e nisip, este luat mâl din ăla e de molos, sub, practic. De pe fundul mării, care n-a fost calcinat, care n-a fost simplificat, care n-a fost măcinat. Și de aceea da. Așa n-aș eu sunt aproape convins... Peste 2 milioane de ani să știi că e ok.
așteptăm. În 2 milioane de ani chiar se pisează oamenii care pun cearceapă acolo. Când o să se refere oamenii la perioada asta ca fiind de mediu digital, da. Nisipul ăla va fi mega fin. Boss, da. Eu de-abia aștept să am un weekend mai liber sau vreo 2-3 zile să mă duc în Bulgaria. Știu exact unde? Unde o să mă duc. Unde te duci? Știu exact unde locul, te duci? Nu vreau zic. Nu vrei să zici? Nu, știu exact locul, adică o să mă duc țintit în locul ăla. Bă, cu tristețe... Este locul în care în ultimii 5 ani, probabil și datorită companiei, nu știu, nu-mi dau seama, în ultimii 5 ani, cred că m-am simțit cel mai eu, bine. Vreau să zic eu... Mai ales că l-am găsit și total random. Știu ce loc vreau să zic și cred că e locul ăla despre care Mușa zice că e de căcat. Nu, nu. Bă, nu, e un loc pe care Mușa nu-l știe, că asta e alt mare... Mușa știe toate locurile, bă. Băi, am fost peste tot și... Peste tot, problema bă. Este că, într-adevăr, e un relief foarte frumos. Unde? Cum treci granița, frate. La Bulgaria? Deci, nu știu, că a fost greșeală istorică, că nu ne-a bătut adică? În continuare pentru cadrilater. Bă, e frumos desenat acolo, nu degeaba și-a făcut Regina Castelul acolo. Bă, da. Cum treci granița, ar merita, ai da. Munte, lac... pădure, izvoare care izvorăsc din munte. Haide mă, dar ce domn, dar noi n-avem așa ceva? La mare. La mare. Ai izvor la care mare, iese mă, din munte. Ai. Izvor care iese din avem munte și mare în același loc, este extraordinar. Avem da, și, mare și aia. Nu mă, noi avem o mare prostie. pentru că avem locuri care sunt foarte frumoase la mare. Sunt, deci e bucată de faleză. Înaltă, care, unde arată ca în Croația, ca în Bulgaria, unde vrei tu. Aia fix acolo nu se face nimic. Deci, sunt niște pietre, au pus niște pietre mari, nu poți să faci nicio bani, nu poți să faci nimic. Deci aia putea fi amenajat. Deci avem niște locuri de care ne-am bătut joc. Deci ne-am căcat în ce aveam. Deci aveam și noi... Să știi că e o bucățică chiar frumoasă. O vezi dacă mergi pe drumul pe lângă mare, care nu e legal, care nu e făcut. Deci noi n-am fost în stare să punem, să facem un drum, băi. Deci noi suntem cretini, stai, deci noi nu avem o mare ca la bulgari pentru că suntem cretini, pentru că s-a furat, fără glumă. Deci tu ai fost pe lângă mare, tu cred că ai fost. Pentru că n-am dat pe deasupra. Da. Știi că Bulgaria, din punct de vedere turistic, e dezvoltată în felul ăsta pentru că a dat faliment. Știi chestia asta, nu? Da, au dat faliment și n-au furat-o tot ei. Le-au dat-o la nemți. Da. Ce au făcut acolo nu contează, dar au zis, bă, luați-o, frate, că noi nu știm. Da. Au venit englezii. Mergi la ski englezii și nemții, da. În Bulgaria, în stațiuni care sunt deținute de englezi. Și nemți. Și nemți. Da. Și litoral la fel. Noi n-am vrut, am vrut să furăm noi, mă. Păi voi ați stat în hotelurile deținute de compania care face niște apă minerală, nu zic care, din România, care n-are aer condiționat, cred că nici acum, și este cu mocheta de atunci. Nu că nu mi-ar plăcea mie, mie îmi place să arate apârnaie, dar pentru ceilalți locuitori... Tu nu te simți bine dacă nu arată apârnaie. Îmi place apârnaie, deci eu sunt ok să arate ca acum 30 de ani. Deci tu vrei să... Deci în vacanță se jur 7 zile cu executare. Tu la mare... Exclusiv 7 zile cu executare. Omul vrea cazare... Exclusiv, n-am nimic. Omul vrea cazare la mare ca în Changi, să-ți dea acolo. Să mănânce la titlul episodului ăsta, vacanță, all exclusive. Deci am fost la Herculane, am prins ultimul hotel unde, nu e asta unde merge lumea care să încearcă să modernizeze, nu. Unul dintre alea înalte, am prins, era plin că era sesiunea de yoghini și nu mai era nicio cameră în tot Herculane și era 1 mai, trebuia să mă cazez cu familia, n-aveam și am zis, trebuie. Și am fost la unul dintre hotelurile de acolo, alea înalte, și mi-a zis, dar mai avem o singură cameră sau un palier, un care e din ăla vechi. Și am zis, yes. Cât e? 50 de lei. 50 de lei? Băi, era mocheta aia de atunci. Înțelegi, pentru mine este o întoarcere în trecut foarte mișto. Și acolo am văzut, acolo m-am speriat puternic când ieșit. Dar nu ți-e frică de gândaci de din ăstea? Adică, dincolo de lipitori, era chestii de astea? 18. A, la 18 nu urcă gândacul. Maxim până la 6. După aia se sufocă, e aerul prea rarefiat. Știi că, apropo, știi că singurul lucru care determină mărimea unei insecte și cât de mare poate să crească o insectă e cantitatea de oxigen din aer? Și dacă ar fi de două ori mai mult oxigen în aer, gândacii ar fi de două ori mai mari? Și de aia în pădurile tropicale sunt insecte mari pentru că e mult mai mult oxigen? Gândaci și gândaci. Eu am văzut de curând gândaci așa, e plin. Da, e gândacul ăla așa, dacă ar fi de două ori mai mult oxigen, ar fi
Atunci gândea așa. Cu mic care e așa, de ce nu e mai mare? Pentru că n-are plămânii suficiente. Așa, deci fiecare ține și de plămânul gândacului. Deci orice lucru ar fi mai mare dacă ar fi mai mult oxigen. Nu orice lucru, insectele. Doar insectele. Bă, așa e pe invers. La rechini. E pe vechi. La rechinii mari, ăia care au de două, trei ori cât rechinul alb, de-aia au pierit pentru că nu s-au putut adapta. Zici? Crezi că ăștia mai mari s-ar fi adaptat? Cine? Gândacii mai mari sunt mai vizibili, că mai ușor, dacă ai un gândac atât la bucătărie, e mai ușor să-l prinzi, că nu intră pe sub frigider. Ar trebui să fie frigiderele tot din cauza oxigenului mai mari. Îi dai, cu, tele... îi dai... îi dai cu telescopica. Te primi ca aia cu bâta în mașină, știi, să dai la gândac. Ziceam că insecte... Bă, ați fost prin oraș. Lasă. Noaptea? Zi. Ați fost prin oraș noaptea? Nu, da. Niciodată. Nu, acum, vara? Este exodul gândacilor, bă, despre ce vorba. Nu? Băi, m-am speriat, deci am făcut așa, și stai așa că am băustit și lui Vlad. Deci, dacă mergi pe strada, vă și zic unde, deci dacă vreți, uite, dacă vreți să vedeți gândaci în București. Asta vreau să zic, idee de excursii pentru turiști străini, da, vă dau ideea pe gratis sau putem să facem o combinație. Mă ofer ghid de gândaci. Turism insectifer. Exact. Pe, nu zic, e și un restaurant acolo, nu zic numele. Adică nu asociez, dar în fine. E o stradă care face legătura între fosta Ana Ipătescu, nu știu cum se numește acum, asta care aduce în Victoriei. Nu poate ști nimeni, da. Și ba da, știu eu, Dacia, da, Mascăr Catargiu. A, probabil. Și între astea sunt niște case mai vechi, ca să zic așa, unde sunt resturi fecalifere columbofile, probabil, sau alte animale care fac chestii. Porumbel, zici, nu? Practic, da. Da. Okay, da. Fiind la masă, n-am vrut să zic. Băi, deci sunt colonii de câte 100 de gândaci acolo și care unii stau unii peste alții așa pe perete. Băi, și sunt mulți. Și aceștia sunt gândacii negri mari. E posibil să fie vreo lojă masonică a lor? Bă, exact. Cred că pentru că e casă, de asta pare... e foarte misterioasă, că nu trăiește nimeni. Probabil, nu știu, doar un boschetar. Și ar putea fi întâlnirea a gândacilor masoni. Și dacă mergi puțin mai în față, dai de gândacii negri care sunt mai mari. Și am stat, m-am oprit să mă uit. Bă, și gândacul acela mai lung decât gândacul negru, am crezut că vrea să fugă de mine. Așa e natural. Când vezi gândacii, teoretic fug. Înțelegi? Bă, și când am întors, știi cum întorc tancurile Turela către tine și te mori dacă ai fi acolo? Bă, când s-a întors către mine, am simțit, băi, am fugit, mi s-a făcut frică, mă atacă un gândac și am fugit, te rog să mă crezi. Pentru că și după aia mi s-a părut că mă urmărea. Cu asta faci, asta, cu asta te ocupi tu, asta. Și asta faci tu noaptea mușat? Da. Ca să înțelegi, noaptea de Revelion mușat, să plimba prin oraș. Păi nu, asta chiar am făcut și a fost, apropo de... Că a zis că e cea mai ieftină distracție. Da, și așa. Și-a luat cunoscuții la rând, a venit inclusiv la mine, mersi mușat. Da. Eram singur și în depresie. Haide, dragă, care să... Cum îi zici, femeii tale? Haide, dragă, să vedem niște gândași frumos. Știu eu un loc cu niște... M-am vrut să le iau pe plac și mi-a zis că am mai văzut. Mi-a zis, nu e nimic nou. A... Am zis că e o distracție, știi? Așa vrei să... Mai ții minte ce făceam de Revelion? Da, exact. Jucam o pisică ceva. Ai putea să înlocuiești televizorul cu gândaci. În loc pe perete, în loc să fie... Da, oamenii au o problemă cu gândacii. De ce? Pentru că, uite, am fost la o căsuță de undeva, unde erau multe animale, animale și insecte, că e natura acolo. Și erau tot felul de rădăși, de... Și asta a fost observația lui Vlad. Băi, pot accepta orice insectă și care intră în casă, că na, mai intră în casă. Când te duci în Thailanda, nu-ți intră gecko aia până în pat. Gordon gecko ăla din Wall Street. Dar gândacii nu. Sunt o specie de insecte foarte răcută. E doar mental sau e ceva scârbos? Eu am aflat abia cu 2 săptămâni la vârsta de 35 de ani că la cucaracea înseamnă gândacul. Eu nu știam asta. E timp pentru orice, acum aflu și eu. Nu știai asta? Nu știai? Tu dai seama că înseamnă, tu dai seama că se dansează de fapt gândacul? Păi cum e pinguinul normal. La cucaracea, la cucaracea este gândacul, gândacul, asta este melodia. Apropo, în Mexic, plac țările astea foarte dezvoltate. În Mexic, un primar s-a căsătorit cu un crocodil, care ei se spune prințesa. Și pentru că asta este un obicei ca primarul să spune prințesa. De ce? Primarul să se căsătorească cu crocodil ca să meargă bine la pescuit în anul ăla. Dar
Și ce fel de căsătorie a fost? Adică legal? Păi nu știu dacă s-au făcut acte, adică... N-ai cum să... În Constituție... Bine. Cred că a fost mai mult ceva, a fost mai mult ceva ceremonial. Familie, să fie și rubrica interzicerea căsătoriei între oameni și crocodil, nu? Asta de fapt era, dacă puneau și asta, de aia n-a mers referendumul ăla pentru familie. Dacă scria, sunteți de acord ca omul să nu se căsătorească cu crocodilul, cred că era, uite, vezi, n-au și ideea, au legat-o pe prințesă, au legat-o de bot. Pierdut. Știi că Dragnea a pierdut referendumul, după aia a pierdut alegerile din cauza că a pierdut referendumul și după aia a intrat la pușcărie. Dar tu îți dai seama întrebarea Popa Iulie pe acest crocodil în fața lui Dumnezeu? La bine și la rău. Au legat-o? Cum? Așa face. Nu știi cum face crocodilul? Ba, băiaș mi-a zis, el mi-a zis, la Lolifenz am aflat. Face, nu, stai. Nu, cum face? Nu? Da, nu știu, e ceva cu din gât, trebuie să vină Denis să vă arate altfel. Nu mai știu cum, e complicat. Fine. E ca și cum m-aș căsători eu cu o girafă ca să meargă pe 2024 bine exploatarea petroliferă din Marea Neagră, să-mi bag pula. Deci da, are la fel de mult sens. Da, și au legat-o pe prințesă cu o soară ca să nu-l muște pe primar când a pupat-o pe bot. Tu chiar crezi de asta? Cred că dar și nu la cred. Noi se dar căsătorește nu știu ce primar. Se dansează găina oricum. Din Apuseni cu un șarpe. A. Tu știi la nunți, la țară când se dansează găina, voi știți dansul găina? Normal. Se pune o găină moartă pe băși și se bagă o țigară în gură aprinsă și... Da, bus, e și... la nuntă ăsta, e ritual. Dar și la țăndării se joacă găina. Se joacă găina. Se joacă de ce găina, trebuie moartă? Da, pe asta cu țigara nu înțeleg. De ce se bagă țigara în cioc? Da. N-a putut să-mi explice nimeni. Țigara? Da. Găina moartă, dar țigara aprinsă. Este și multă imaginație datorită faptului că cetățenii din zonele rurale ale României citesc mult, scriu mult. Na, când scrii mult, când citești mult, îți vin idei de astea. Bă, frate, oricum... Bă, hai să facem noi ritualul ăla ca în Jules Verne. Ce în Jules? Am înțeles. Dom'le, mă gândeam să fie nuntă tematică. H.P. Lovecraft said no and never la noi la țară. Da. Băi, de ce trec pompieri așa des cu mașina? Țările. Păi ia foc. Ia foc aici. Dar nu e remiză, mă, aici mai sus? Ba da. E o remiză da, de pompieri. Mi se pare, mi se pare mie sau doamna care a venit îmbrăcat în pompier și a pus short și s-a băgat la bucătărie să facă mici? Nu, nu era, nu era aceeași. Nu era aceeași doamnă, nu? Sunt două doamne la umbră. Că era interesant, era o întorsătură de situație interesantă. Dar revenind... Mașina de pompieri n-ar trebui să fie ținute la umbră? La rece? Păi dacă trebuie băgate la... Și te trebuiește cu apă caldă? Dacă ar trebui să luăm... Să crezi că focul... Dacă, stai, din cultura universală, dacă ar trebui să stabilim imnul pompierilor din România. Am o întrebare, poate e cretină, sigur e cretină, nu poate. Dacă ceva ia foc și încerci să ștergi, să stingi focul cu apă fierbinte versus apă rece, stingi mai bine cu apă rece decât cu apă fierbinte? Păi cred că cu apă fierbinte stingi mai bine. Cu apă fierbinte stingi mai bine? Cred că cu apă rece elimini mai mult oxigen. Carbon, nu știu. Există vreo diferență? Poate să ne explice cineva? Există vreo diferență între cu ce stingi focul, dacă e cu apă fierbinte sau păi cu apă? Ar fi așa că atunci, dacă ar trebui stinse cu apă caldă, ar trebui ca mașina de pompieri să aibă reșou de desubt. Și cum sunt la restaurante, ca să fie mâncarea caldă tot timpul? Știi, ar trebui să mă cu reșou de ăla. Singura problemă e că asta e o situație ipotetică care n-are cum să aibă loc în sectorul 1. Asta pot să zic. Că nu e apă. Fierb cald. Cald. Deci asta pe asta o scurt. Dar nu, în 1 nu e? În 2 mai mult. Din ce am A venit azi? A venit azi? Bine, domnule. Dacă ar fi să din cultura universală să se aleagă un cântec care să fie imnul pompierilor din România, ce piesă ați alege? La modul cel mai serios, lăsați în comentarii, vreau să fac engaging. Stai, nu, dintre piesele din România? Nu, din cultura universală. Cred că e... Analescu. Arde pentru în tine știi prea bine. Pentru tine știi prea bine. Turnând pe jet. Turnând pe jet, asta ai zis? Turnând. Exact. N-ai turnat jet pe Analescu, pe piesa asta? Ard în flăcă și tu să turn jet pe ea? Ard în flăcă? Nu?
Gicu, tu n-ai fantezii cu Analescu? Sigur ai. Tu ai, Mușad? Bă, pe pârtie. Pe pârtie? La da. Schi doar? Da, pentru că eram odată la schi și știi că anumite momente ți se întipăresc în legătură și cu ori o piesă care era în momentul respectiv sau un miros sau... Și eram odată pe pârtie, nu știu de ce, cred că eram bucuros, dar nu știu de ce, că rar. Și era ard în flăcări pentru tine, cred că chiulam de la ceva. Când n-ai de ce să fii bucuros pe pârtie, că cheltui foarte mult. Pe pârtie e greu să fii bucuros, costă mâncarea mult. Telescaunul e mult, telecabina, schiurile să le cari, e greu, la schi e greu, e nasol, adică n-ai de ce să te bucuri. Te duci acolo și plângi, practic. Dar atunci, nu știu ce, eram bucuros, cred că chiuleam de la ceva. Și era piesa asta, jos, țin minte, la boxe. Flăcări, ard în flăcări, pentru tine, știi. Pentru mine asociez schiatul cu Analescu. Nu știu de ce, adică, da, și aș, dacă ar fi Analescu pe pârtie, și eu aș fi pompier, aș stinge-o. Da. Nu, n-aș stinge-o așa, știi? Analescu. Apropo, știți, fete care știți, ce? De ce care râzi? Stingi țigara pe ele? Care ce? Stingi țigara pe ele? Pe sine? Nu pe sine, pe dumneai. Ele, pe ele sting nu, țigara? Nu, asta apropo de prostiile pe care le zice Tudor? Oare cum e zona aia? Pe cine stinge cine? Cine are țigara? Tu ai țigara. Așa e o parteneră pe care poți stinge țigara, că ei îi place? Nu. Nu știi? Îmi pare rău. Am încercat să mă asociez cu oameni cât de cât sănătoși. Da. E, vezi? Întotdeauna... Dar tu unde? La ce BDSM ciudat ai fost? Nu zic, eu doar am zis. Nu e, am fost eu, nu e... Nu, el a întrebat. Nu, a întrebat... Am sunat la informații, nu spălați. E posibil asta. Dar cum vine asta în disc? Adică și dacă mi-ar plăcea să fie stinsă țigără pe mine, mi-ar fi rușine să zic. Adică nu știu cum sugerezi. Adică, păi zici, stinge-o pe mine.